Mă numesc Moldovan Zita și sunt din Reghin, din județul Mureș, și trăiesc de vreo 15-16 ani în București. Lucrez în București, sunt actriță și prezentatoarea emisiunii Din Viața Romilor și fac parte din trupa de teatru independent feminist rom, Juvlipen, o trupă de teatru care a fost înființată de regizorul Mihai Lucaci împreună cu actrița Mihaela Drăgan și care m-au invitat la rândul lor și pe mine să fac parte din această trupă. Examen, am intrat la Universitatea din Cluj, am stat în Cluj vreo 5 ani. Am început acolo o emisiune pentru romi, pentru că aveam și chestia asta, mă atrăgea și televiziunea într-un fel, și teatru, și eram așa între două chestii, nu știam pe care să o aleg. Și în 2013 m-am întâlnit cu Mihaela și cu Mihai Lucaci, și ei au avut ideea să facem această trupă de teatru independentă și să începem să facem spectacole. Și mi s-a părut o idee foarte bună. Vrem să vorbim noi despre noi și nu alții. Deși e foarte greu, adică să nu-și închipuie nimeni că a fost super ușor. În primul rând nu aveam bani, nu aveam spațiu, nu aveam resurse, nu aveam nimic la început. Dar cu timpul nici noi nu ne-am gândit că va avea chiar atât de mare succes. Chiar a avut succes primul nostru spectacol, s-a numit Gagio Dildo. L-ai văzut? L-ai văzut. Și chiar a avut super succes. Am fost chemați și în străinătate, și în România, deci chiar a fost un boom. Apoi a venit Cine a urât-o pe Somnia Grancea, tot așa, foarte mare succes. Și ușor, ușor am început să ne mărim echipa, să facem și mai multe producții, să începem să atragem și bani. Totul se face cu pași mici. Cel mai mare regret al nostru este că nu avem un spațiu. Asta este cea mai mare problemă, că nu avem un spațiu unde să jucăm. Iar spațiile în București nu există spații independente. Au fost câteva, s-au închis, au mai rămas, nu știu, un spațiu sau 2 spații, și ceea ce nu e suficient, nu ajunge. Dar Juvlipen asta vrea să facă, să lupte pentru înființarea unui teatru rom în România. Și avem și colegi, actori rom, care ni s-au alăturat acestei cauze și încercăm să facem lucrurile care nu s-au făcut până acum. Pot să spun că să fii rom înseamnă să fii ca toți oamenii, om normal, adică nu e cu nimic diferit sau cu nimic... că atunci când ceilalți, în fața celorlalți, noi suntem altfel, asta da, așa este. Cum ne percep oamenii pe noi, romii. Asta da, aici e o problemă și o mare diferență. Dar să fii rom e ok, e bine, e mișto, Asta pot să-ți spun eu, dar poate dacă îl întreb pe un om care n-a avut atâtea oportunități și atâtea privilegii ca mine, o să-ți spună că nu e deloc ok să fii rom în România, și am tendința să-l cred pe el, pentru că majoritatea îți vor spune lucrul ăsta. În România, și nu numai în România, nu cred că e foarte, foarte ok să fii rom, pentru că societatea e foarte rasistă, e profund rasistă, și atunci nu ai acces la nimic. Nu ai acces la sănătate, nu ai acces la servicii sociale. Eu pot să spun că e foarte mișto să fii actriță romă, joc, sunt și la televiziune, pentru mine viața e roz. Bine, și eu am avut, să știi, momente, cu toate că nu par, da? Dar am avut momente când m-am lovit de niște bariere, pot să le spun. Uite, de exemplu, mi se oferă roluri, da? În filme sau în teatru sau așa, doar de romă, doar de femeia aia, vai de capul ei, da? Săracă, rolurile astea stereotipale. Dacă nu ai pe nimeni care să aibă încredere și să-ți ofere șansa asta, nu poți să te dezvolți. Și eu, ți-am zis, am fost o privilegiată din punctul ăsta de vedere, începând de acasă. Tatăl meu mi-a oferit o educație solidă, adică a avut grijă ca eu să merg să fac tot felul de chestii, ca mai apoi să mă ajute să merg mai departe. Apoi în facultate am avut niște profesori care m-au susținut, deși noi tot timpul eram în clinciuri, în așa,
Dar m-au susținut și au avut încredere în mine pentru că m-au luat la ei în clasă. Păi e foarte important să avem teatru rom în România. Odată pentru că toate minoritățile în România au teatru, în afară de romi, și noi suntem cei mai mulți, s-am mai zis, suntem neoficial, suntem peste 2 milioane de romi. Oficial suntem 600.000, într-adevăr, dar știm cu toții de ce romii nu se declară. Avem o istorie în spate care nu e tocmai ok și atunci e teama asta, frica asta, dacă mă declar, mă duce la bug, cum foarte mulți romi mai în vârstă, bătrâni, spun chestia asta. Dar este important, e foarte important să avem și noi un teatru, să avem un loc unde să ne exprimăm, unde să vorbim despre noi, despre identitatea noastră romă. E important ca oamenii, spectatorii să cunoască istoria noastră. O istorie care, sincer îți spun, nici eu nu am știut-o până nu am început să studiez chestia asta. Adică nu găsim în manualele școlare nimic despre Holocaust, nimic despre sclavie. În România a fost cea mai mare sclavie din toată lumea asta, 500 de ani de sclavie în România, da? Deci, toate lucrurile astea nu se știu. Și atunci, scena este o oportunitate de a vorbi despre lucrurile astea. Uite, noi în Juvlipen avem spectacol pe Holocaust. Da, într-adevăr, educația este foarte importantă, sunt de acord și cred că doar așa ne putem ridica și doar așa putem face chestii mișto. Dar există o componentă socială care este foarte importantă și aici cred că trebuie să lucreze foarte mult statul român, da?